Bun venit la Povești de noapte bună, locul unde poveștile adevărate, captivante și uneori întunecate prind viață. Astăzi vom pătrunde în destinul complex al unei tinere, un destin marcat de privilegii, prietenii intense și secrete tulburătoare. Pregătiți-vă să fiți surprinși, căci povestea Jessicăi Wongso este mult mai mult decât pare la prima vedere și fiecare detaliu contează. Rămâneți alături de noi până la final pentru a descoperi întreaga amploare a acestei drame umane. Jessica Wongso s-a născut în anul 1988 în Jakarta, Indonezia. Era cea mai mică dintre cei 3 copii ai Emeldei și Winardi Wongso, parte dintr-o familie incredibil de bogată din Jakarta. De mică, Jessica a trăit într-un lux orbitor și a fost răsfățată fără măsură. Familia Jessicăi deținea o companie uriașă de import de plastic. De fapt, erau printre cei mai mari distribuitori de plastic din Indonezia, iar tatăl Jessicăi era adesea numit regele plasticului. Într-o țară precum Indonezia, unde majoritatea oamenilor trăiau în sărăcie, cu un venit mediu de aproximativ $4 pe zi, Jessica se număra printre puținii norocoși ce aparțineau elitei. Ea a avut întotdeauna tot ce și-a dorit și chiar mai mult. În 2005, părinții Jessicăi s-au mutat în Sydney, Australia, deoarece acolo era piața principală de afaceri a companiei lor de familie. Familia Wongso a achiziționat o casă superbă în suburbia portoară Double Bay, una dintre cele mai costisitoare zone din Sydney. Doar o parcelă mică de teren aici valora milioane de dolari, iar Jessica a cumpărat 2 parcele adiacente pentru a avea spațiu generos. Cu toate acestea, dintr-un motiv anume, Jessica nu s-a mutat în Australia alături de părinți și cei 2 frați mai mari. Ea a rămas în Jakarta pentru a-și termina liceul. Zeci de servitori și angajați ai familiei au fost acolo pentru a avea grijă de Jessica în toată această perioadă. De mică, Jessica a fost mereu pasionată de jocurile video și avea un talent deosebit la desen. Putea petrece ore întregi desenând. Această pasiune a determinat-o pe Jessica să urmeze o carieră în design grafic. După ce a terminat liceul în 2007, s-a mutat în Sydney alături de familie și s-a înscris la colegiul de design Billy Blue. Deși frații ei se aflau și ei în Australia, fiecare avea propria viață, iar Jessica îi întâlnea rar. Jessica și-a început viața de studentă și, foarte repede, a socializat și și-a făcut numeroși prieteni. Colegii de facultate o descriau pe Jessica drept o fată exuberantă, uneori naivă, care știa mereu cum să-i facă pe ceilalți să zâmbească. Tot în această perioadă, Jessica a cunoscut o altă studentă de origine indoneziană la aceeași universitate, pe nume Mina. Asemenea Jessicei, Mina provenea dintr-o familie extrem de bogată din Jakarta. Tatăl Minei era un om de afaceri de succes pe nume Eddie, iar ea avea 2 frați gemeni, Sandy și Salim. Iubitul de lungă durată al Minei, Eri, studia și el în Australia, însă la Melbourne, în timp ce Mina era în Sydney. Mina și Jessica au devenit rapid cele mai bune prietene, având în comun atât apartenența la înalta societate, cât și pasiunea pentru design și personalitățile lor puternice, independente și moderne. Cu toate acestea, pe lângă numeroasele lor asemănări, Jessica și Mina aveau și multe trăsături opuse. Dacă Jessica era o fire exuberantă și vorbăreață, Mina era o tânără timidă și modestă. Dacă Jessica adora să fie în centrul atenției și să se afirme la fiecare petrecere, Mina prefera simplitatea și o viață mai discretă. Spre deosebire de Jessica, familia Minei era extrem de afectuoasă și unită. Pe scurt, Mina era o domnișoară tipică de familie bună, mereu înconjurată de iubire, atenție și sprijin din partea celor dragi.
Perioada studenției este probabil cea mai memorabilă pentru oricine, iar pentru Mina și Jessica nu a fost diferit. Ele ieșeau adesea în oraș împreună cu alte două colege, Hani și Vera, toate fiind studente străine provenite din familii înstărite din Jakarta. Timpul a trecut pe neobservate, iar ziua absolvirii a sosit în cele din urmă. După absolvire, Mina s-a întors în Jakarta alături de iubitul ei, în timp ce Jessica a ales să rămână în Australia lângă familia ei. În iunie 2015, Mina a venit în Sydney pentru o vacanță. S-a întâlnit cu prietenii ei de la facultate și a petrecut timp explorând orașul portuar superb. Mina a luat legătura cu Jessica, iar cele două și-au dat întâlnire pentru cină. Trecuseră 4 ani de la absolvire, iar fiecare își urmase propriul drum în viață. În timp ce Mina se bucura de o viață împlinită și fericită alături de iubitul ei, tocmai se logodiseră și pregăteau o nuntă de vis, viața Jessicăi nu era deloc la fel de roz. Jessica lucra la News. Avea un iubit de lungă durată, Patrick, dar cei doi se certau frecvent. Jessica susținea că Patrick folosea substanțe interzise și avea tendințe violente. Se pare că Jessica se confrunta cu probleme psihologice semnificative și devenea din ce în ce mai depresivă și negativă. Nu mai era Jessica veselă și exuberantă de altădată. Mina era îngrijorată pentru prietena ei. Fiind o persoană sinceră și directă, Mina a sfătuit-o pe Jessica să se despartă definitiv de Patrick. Din spusele Jessicăi, era clar că Patrick nu era un bărbat decent și avea o influență proastă asupra ei. Însă Mina nu se aștepta la reacția Jessicăi de după. Aceasta a devenit tăcută și nu a mai răspuns nimic. Când Mina a terminat de vorbit, Jessica s-a ridicat brusc de la masă și a lăsat-o pe Mina singură în restaurant, fără măcar un la revedere. Mina a simțit un fior rece. În acea zi, Mina a învățat o lecție amară. Nu sfătui pe nimeni să se căsătorească și nici nu instigă pe nimeni să divorțeze. Mina a simțit că prietenia ei cu Jessica, deja slăbită după absolvire, se fisura acum și mai mult. I-a spus lui Eric că se va întâlni cu Jessica doar dacă vor fi și alți prieteni prezenți, că nu se simțea confortabil să o revadă pe Jessica singură. Eric i-a spus să nu-și facă prea multe griji. Jessica locuia în Sydney, iar ele în Jakarta și oricum nu mai aveau mulți prieteni comuni. În noiembrie 2015, la 5 luni după întâlnirea stânjenitoare cu Jessica în Sydney, Mina s-a căsătorit cu Eri în Bali. Cei doi au avut o nuntă ca în povești, au invitat toți prietenii, cu excepția Jessicăi. Mina era frumoasă, inteligentă, bogată, avea un partener minunat și era iubită de toată lumea. Viața Minei părea un vis, presărat cu petale de trandafir. Între timp, într-o țară îndepărtată, viața Jessicăi se prăbușea rapid. În august 2015, Jessica a intrat cu mașina într-un cămin de bătrâni la ora 2 dimineața, în stare de ebrietate. Mașina ei, Audi A3, a traversat un zid de cărămidă chiar lângă dormitoarele vârstnicilor. Din fericire, nimeni nu a fost rănit, iar Jessica a fost transportată la spital pentru îngrijiri medicale. Accidentul i-a trezit pe toți din cămin și a provocat o scenă de haos total. Jessica a suferit doar răni ușoare, dar bietul Audi a fost serios avariat. De fapt, nu era prima dată în acel an când Jessica ajungea cu ambulanța. Doar în 2015, Jessica fusese internată de 5 ori pentru că nu mai vroia să trăiască. La fiecare câteva luni, poliția și ambulanța erau chemate la casa Jessicăi, dar de fiecare dată, iubitul ei ajungea la timp. Până în noiembrie, Patrick ajunsese la capătul puterilor. S-a dus la poliție pentru a obține un ordin de restricție împotriva Jessicăi. Jessica îl teroriza pe Patrick cu mii de mesaje și apeluri telefonice, amenințând că îi va ucide pe amândoi dacă o părăsea.
Jessica îi hărțuia constant și pe prietenii și familia lui Patrick, spunând că el era epuizat și se simțea nesigur pe viața lui și a celor dragi. În tot acest timp, Jessica se afunda tot mai mult în alcool și avea un comportament iresponsabil la locul de muncă. Acest lucru a dus la concedierea ei. Inutil de spus cât de furioasă era Jessica. Și-a pierdut iubitul, și-a pierdut slujba, era ca și cum se pierdea pe ea însăși. Jessica a trimis mesaje amenințând că o va ucide pe șefa ei și pe mama acesteia. A avertizat-o pe șefă că știa exact care era cea mai bună metodă de a ucide pe cineva. Nu mai rămânea nimic pentru Jessica în Sydney, așa că a decis să se întoarcă în Jakarta. Toată lumea credea că Jessica vrea să se întoarcă în țara natală pentru a începe o nouă viață, dar decizia Jessicăi provenea dintr-un motiv mult mai întunecat. La începutul lunii decembrie 2015, Jessica a creat un grup de chat pe WhatsApp cu Hani și Mina. Hani locuia și ea în Jakarta. Mina era încă supărată și nu mai vorbiseră de la ultima lor întâlnire, așa că nu a răspuns imediat mesajelor Jessicăi. Însă, după ce Jessica a insistat și de această dată cu Hani de față, Mina a acceptat cu reticență să se întâlnească. Jessica a scris cu entuziasm în chat că va plăti băuturile și se va ocupa de rezervarea mesei. Jessica a întrebat pe toată lumea ce vroiau să bea. Mina a spus că îi plăcea foarte mult cafeaua vietnameză cu lapte și gheață, dar că își va comanda singură când va ajunge acolo. Au stabilit să se întâlnească miercuri, 6 ianuarie 2016, la ora 17, la o cafenea elegantă numită Olivier Coffee, în centrul comercial Grand Indonezia. Când a venit ziua întâlnirii, Jessica a trimis cu entuziasm un mesaj în grupul de chat reconfirmând că va plăti băuturile și va face rezervarea. Deși au stabilit să se întâlnească la ora 17, înregistrarea camerelor de supraveghere ale cafenelei a arătat că Jessica a sosit acolo la ora 15:30, cu 90 de minute mai devreme. S-a plimbat, a privit în jur, observând. De fapt, Jessica inspecta pozițiile camerelor de supraveghere din cafenea. În cele din urmă, Jessica a ales masa numărul 54. Era o masă într-un colț retras, chiar lângă perete. Cafeneaua avea 2 camere de supraveghere. O cameră era pe peretele ascuns în spatele unor plante. Deoarece masa aleasă de Jessica era chiar lângă perete, cea mai mare parte a acestei mese se afla în unghiul mort al primei camere. A doua cameră era pe peretele opus. Ar fi putut surprinde masa, dar... Când chelnerul a plecat, Jessica și-a schimbat locul și s-a așezat exact în mijlocul canapelei în formă de semicerc. Deși imaginile de pe camera de supraveghere erau neclare, mișcările mâinilor ei se puteau distinge. Dacă ar fi fost o ceașcă normală de cafea în fața ei, ai fi crezut că pune zahăr. Dar Jessica nici măcar nu bea cafea simplă. Băutura ei era o cafea vietnameză cu lapte și gheață, preparată prin filtrare, lăsând cafeaua să picure peste laptele condensat cu gheață. Nu exista niciun motiv să ridice filtrul înainte să bea. Totuși, mișcările Jessicăi au arătat că a făcut exact asta. Apoi a ascuns ceva în spatele scaunului și s-a mutat din nou într-o parte a canapelei. Paharul cu cafea a rămas neatins pe masă. Mina și Hani au ajuns la cafenea la ora 17:15, cu 15 minute întârziere. Până atunci, băutura era pe masă de mai bine de 45 de minute. Când le-a văzut, Jessica s-a ridicat să le salute. Limbajul trupului Minei trăda o ușoară stânjeneală, ca și cum nu se simțea deloc confortabil lângă Jessica. Mina s-a așezat între Jessica și Hani. Jessica i-a arătat imediat ceasca de cafea, insistând ca Mina să o guste. Fără să bănuiască nimic, Mina a luat o înghițitură.
Dar imediat și-a dat seama că ceva era foarte ciudat. A dus mâna la gură și i-a spus lui Hani că băutura are un gust oribil. Paharul era aproape plin, dar doar o înghițitură mică fusese suficientă să o facă să se simtă rău. Mai puțin de un minut mai târziu, Mina s-a dat pe spate, iar aceasta a fost ultima ei mișcare conștientă. În câteva clipe a început să vomite, să facă spume la gură și să aibă convulsii. A căzut la pământ, iar în jur s-a creat haos. Chelnerii și managera au alergat să o ajute. Hani încerca disperată să o trezească, dar Mina era deja inconștientă. Managera a strigat să fie chemată ambulanța și să fie adus un tub de oxigen. Ceilalți clienți priveau îngroziți, în timp ce Hani plângea necontrolat. Doar Jessica părea calmă, complet lipsită de emoție. Ulterior, managera a declarat poliției că primul ei gând a fost că Mina avea o criză de epilepsie. Dar Jessica a strigat spre ea. "Ce ați spus în cafea?" Această reacție a surprins-o și a făcut-o suspicioasă. De aceea a cerut ca paharul să fie sigilat ca probă. Dacă Jessica nu ar fi spus acele cuvinte, poate că cea mai importantă dovadă ar fi fost pierdută. Hani l-a sunat imediat pe Eri, spunându-i că Mina are o criză și că starea ei e critică. Eri a intrat în panică și a fugit la spital, dar când a ajuns, era deja prea târziu. Mina murise, iar doctorii nu au mai putut face nimic. Eri nu putea să creadă. Se căsătoriseră doar de 2 luni. Cu câteva ore înainte își sărutase soția și plănuiau împreună viitorul lor. Acum totul dispăruse. Mina Salim a murit la ora 18:30 în seara de 6 ianuarie 2016. Familia și prietenii ei au rămas înmărmuriți. Cum putea o femeie tânără și sănătoasă să moară atât de brusc? Doar 2 luni trecuseră de la nunta lor, unde toți le uraseră o viață lungă și fericită împreună. Acum, aceiași oameni se adunau în jurul sicriului ei, plângând atât pentru pierderea neașteptată, cât și pentru misterul din jurul morții ei. Tot mai multe suspiciuni au început să se îndrepte spre Jessica. La înmormântare, comportamentul ei a ridicat semne de întrebare. Părea deranjată, nu a vărsat nicio lacrimă și nu părea deloc afectată. Întrebările au început să curgă. De ce a insistat ca Mina să bea cafeaua? De ce a comandat băutura cu 45 de minute înainte ca celelalte să ajungă? De ce a ales un loc unde prima cameră nu surprindea nimic, iar cealaltă era blocată perfect de niște pungi de cumpărături? Din păcate, totul s-a întâmplat atât de repede încât nimeni nu a percheziționat-o în ziua aceea. Pe camere, în timp ce toți încercau să o salveze pe Mina, Jessica stătea în spate, privind nepăsătoare și scărpinându-se pe picior. Specialiștii au afirmat că reacția de mâncărime putea fi cauzată de contactul cu o substanță toxică. Când i-au cerut Jessica-i pantalonii pentru analize, ea a spus că i-a aruncat, pentru că Mina ar fi vărsat pe ei. Dar în realitate, Jessica nu se apropiase niciodată de Mina după ce aceasta s-a prăbușit. Stătuse tot timpul deoparte, fără emoții, fără să facă nimic ca să ajute. Cu toate acestea, era greu de crezut că o prietenă, o tânără educată, din înalta societate, precum Jessica, ar fi putut să-și ucidă propria amică. Managerul a predat ceașca de cafea a Minei poliției pentru investigație. 3 zile mai târziu, rezultatele testelor au fost făcute publice. Poliția a confirmat că în cafea se găsea o cantitate letală de cianură. Indonezia este o țară predominant musulmană, iar autopsia post-mortem este împotriva convingerilor lor religioase. În cazurile penale, poliția are nevoie de acordul familiei victimei pentru a putea efectua o autopsie. Inițial, familia Minei nu a dorit să permită acest lucru, deoarece nu voiau ca trupul Minei să fie profanat.
Însă anchetatorii au depus eforturi pentru a convinge familia, asigurându-i că procedura va fi efectuată cu cea mai mare grijă. În cele din urmă, familia Minei a fost de acord să permită poliției să preleveze anumite mostre, dar nu o autopsie completă. În seara zilei de sâmbătă, 9 ianuarie, la 3 zile după decesul Minei, a fost efectuată procedura de prelevare a probelor, iar concluziile au fost disponibile în dimineața următoare. Rezultatele au indicat hemoragie gastrică și o cantitate mică de cianură în stomacul Minei. Cu toate acestea, testele toxicologice nu au relevat prezența cianurii în alte părți ale corpului ei. Datorită deciziei inspirate a managerului de a cere angajaților să sigileze ceașca de cafea, poliția a obținut o dovadă solidă. Arma crimei era ceașca de cafea contaminată cu cianură. Întrebarea era, cum a reușit Jessica să obțină cianura? Nu este ușor să cumperi cianură în mod legal, dar mulți credeau că Jessica era o persoană extrem de abilă, probabil că o achiziționase de pe piața neagră. Chiar și așa, poliția nu a putut găsi nicio dovadă că Jessica ar fi cumpărat vreodată cianură. Cazul a zguduit întreaga Indonezie și a captivat atenția publicului și a presei. O țară întreagă a urmărit desfășurarea evenimentelor zi de zi, discutând-o cu ardoare ca pe un blockbuster de la Hollywood. De atunci au început să circule numeroase zvonuri false. După ce înregistrarea de pe camera de securitate a devenit virală pe rețelele sociale, majoritatea oamenilor o suspectau pe Jessica. Dar întrebarea era de ce, care a fost motivul ei? Unii credeau că Jessica avea sentimente unilaterale pentru Mina și, după ce a aflat că Mina s-a căsătorit cu Eri, a decis să se răzbune. Un alt grup de oameni a zvonit că Jessica ar fi fost furioasă că nu fusese invitată la nuntă și, văzând cât de apropiată devenise Mina cu Hani și Vera, ar fi acționat din furie. Eri, soțul Minei, a presupus că Jessica ar fi fost supărată pentru că Mina o sfătuise să se despartă de iubitul ei. Între timp, Sandy, sora Minei, era convinsă că Jessica i-a făcut rău Minei din gelozie. Era geloasă pentru că Mina avea lucruri pe care ea nu le avea. Lăsând banii deoparte, Mina o depășea în toate privințele. Un soț iubitor, o familie fericită, prieteni apropiați în Jakarta. Cu toate acestea erau doar speculații. Adevăratul motiv al Jessicăi, probabil, doar ea îl înțelegea. Poliția indoneziană a contactat poliția australiană pentru a accesa dosarul de antecedente al Jessicăi din perioada în care aceasta locuise în Australia. Legislația australiană se opune pedepsei capitale, așa că poliția australiană a fost de acord să furnizeze dosarul cu condiția ca Jessica să nu fie condamnată la moarte dacă va fi găsită vinovată. Poliția indoneziană a acceptat. Dosarul Jessicăi din Australia nu era deloc unul curat. Numele ei figura în 13 rapoarte ale poliției pentru infracțiuni precum amenințări cu moartea, condus sub influența alcoolului și un ordin de restricție solicitat de fostul ei iubit. Pe 15 iunie 2016, la 6 luni de la moartea Minei, procesul secolului a început la Tribunalul Central din Jakarta. Jessica nu a manifestat absolut nicio remușcare sau tristețe. Dimpotrivă, atitudinea ei era complet opusă. Dacă ai fi privit doar înregistrarea video, ai fi putut crede că această tânără tocmai câștigase la loterie, nu că fusese arestată pentru crimă. Jessica arăta radiant, zâmbea larg pe tot parcursul ședinței și făcea cu mâna jurnaliștilor cu mândrie. Era evident că Jessicăi îi plăcea să fie în centrul atenției. Pe parcursul întregului proces, ea a răspuns cu o atitudine calmă și i-a zâmbit judecătorului. Părea că Jessica era extrem de încrezătoare că va fi achitată. Familia ei bogată angajase peste 15 dintre cei mai buni avocați din Indonezia pentru a-și apăra fiica.
Echipa de avocați a susținut că cianura nu fusese găsită în ficatul, plămânii și urina minei. O cantitate mică de cianură fusese găsită doar în stomacul minei, posibil produsă de organism după deces. Ei au mai afirmat că adevărata cauza morții ar fi putut fi stabilită doar printr-o autopsie completă. Între timp, experții prelevaseră doar țesuturi și lichide pentru studiu, fără a efectua o disecție completă. Echipa de avocați a Jessicăi a sugerat că moartea minei ar fi putut fi cauzată de o afecțiune medicală nediagnosticată. De asemenea, poliția nu a putut dovedi niciodată că Jessica ar fi deținut cianură. Pe 5 octombrie 2016, sala de judecată era plină până la refuz, iar întreaga țară aștepta cu sufletul la gură verdictul final. Jessica a fost declarată vinovată și a primit o pedeapsă de 20 de ani de închisoare. În clipa în care sentința a fost anunțată, sala a izbucnit în aplauze și strigăte de ușurare. Datorită unui acord cu autoritățile australiene, Jessica a evitat pedeapsa capitală și a primit în schimb această condamnare. Pentru oamenii simpli din Indonezia, privind spre elitele extrem de bogate precum Jessica și Mina, a devenit evident că nici banii nu pot garanta fericirea sau lipsa problemelor. Iar după acest caz cutremurător, se pare că cafeaua vietnameză cu lapte și gheață a devenit băutura preferată și cea mai căutată în cafenelele din oraș. Dacă v-a impresionat povestea de astăzi, nu uitați să dați like, subscribe și să distribuiți videoclipul. Iar în secțiunea de comentarii, spuneți-ne ce părere aveți despre acest caz. Vă așteptăm pe canalul Povești de Noapte Bună pentru și mai multe istorii care vă vor ține cu sufletul la gură.